umplem și noi stocurile noastre, pentru că, iată, războiul este în continuare posibil în Europa. Știți că forma de sprijin militar român pentru Ucraina rămâne o mare necunoscută. Cum vi se pare atitudinea asta a autorităților române de a fi foarte discrete în legătură cu ce oferă sau cu ce colaborăm la efortul ăsta de înarmare ucrainean sau de sprijin de orice altă natură, logistic, știu eu, pe plan militar? Pe noi ne interesează cel mai mult lucrurile care se întâmplă. Ce se comunică, cât se comunică, în ce mod se comunică, este o decizie suverană a fiecărui aliat. Pot să vă dau un exemplu. Islanda nu are armată. Nu au armată. Insulă au, într-adevăr, baze NATO, baze americane, radare foarte performante. Islanda, deci un aliat fără armată, a pus la dispoziție, pe banii guvernului islandez, cargouri, avioane de transport strategic pentru a putea să se ducă către granița Ucrainei echipament militar, echipament umanitar și sprijin de tot felul. Deci fiecare aliat, într-o formă sau în alta, contribuie. România contribuie în ansamblu, ajutor umanitar, multe, multe, multe elemente. Și aș vrea să mai spun ceva. Nu suntem doar noi cei 32 foarte curând aliați. În procesul Ramstein, coordonat de Statele Unite, am avut acum o săptămână la Bruxelles, în paralel cu miniștrii de apărare din NATO, 50 de națiuni. 50. Deci și australienii ajută, și japonezii ajută, și mulți alții ajută. Da, pe de altă parte, Polonia, de pildă, sau țările baltice, sau alte state sunt mult mai vocale în legătură cu formele astea de sprijin de aici. Întrebarea dacă România, cu atitudinea ei discretă, poate să fie percepută ca un pol de putere și de sprijin regional, așa cum e Polonia, de exemplu, care pare să se contureze tot mai mult ca un pilon aici în Europa de Est. Asta, sigur, e o perspectivă românească asupra subiectului, dacă vreți. Bun, și încerc să nu intru în acest tip de comunicare strict națională, pentru că nu-mi permite poziția pe care o am. Pot să spun un singur lucru. România este foarte relevantă strategic pentru noi. Foarte relevantă strategic. Și dacă ar fi să facem un echivalent, evident, Polonia este țara pivot în zona Mării Baltice și la granița complicată cu Belarusul. România este țara pivot în zona Mării Negre și în Europa de Sud-Est. De aici, cum joacă fiecare cărțile, cât de mult comunică. Mai important pentru noi este dacă la sfârșitul zilei, de la cei mai mici aliați până la cei mai mari aliați, începând de la americani și continuând cu cei din Balcanii de Vest, cei mai noi aliați din NATO, dacă ne facem cu toții datoria, ne o facem, România și-o face, și suntem recunoscători și României și tuturor aliaților pentru efortul pe care îl fac.